tuturor! Astăzi suntem acasă la Biriș Petrișor. Aici Bine, pe o vreme ca și în Anglia. Bine ați venit! Da. Putem spune, am prins puțină ploaie, puțin ghinion, dar am ținut să-l vizităm pentru că este unul dintre crescătorii care folosește produsele noastre cu succes în anul ăsta și care ne-a și vizitat săptămânile trecute. În primul rând, te-aș ruga să-ți faci o introducere despre tine, cum ai ajuns să concurezi porumbei, probabil o poveste așa. Bună ziua, mă numesc Biriș Petrișor, locuiesc în sat Rișculița, comuna Baia de Criș, județul Hunedoara. Sunt membru clubului Brad din județul Hunedoara. Sunt pasionat de mic de porumbei, dar concurez din 2021 și, cum să zic, din 2021 până anul acesta am făcut rezultate care nu mă așteptam niciodată la așa ceva. Deci sunt foarte mulțumit de aceste rezultate, dar țin să mulțumesc și acest Pharma pentru toate produsele acordate și sunt foarte bune. În mare parte, cum se vede aici, la mine e foarte nasol pentru răpitoare în jurul crescătoriei, decât dacă îi duc frământă cu 1, 2, 3 minus, clar, dacă îi duc cu mașina. Cam concurez la natural, de cum se vede, nu am putut, că n-am avut spațiu, a fost foarte, pentru că anul trecut n-am zburat puii și am crezut că dacă tot îi duc eu, sunt puțin, nimic. Am rămas cu, am pierdut foarte puțin anul trecut la pui. Concurați de mine, am dus eu de vreo 12-13 ori i-am dus. În fine, de data asta, anul acesta o să concurez pui de la A la Z, de la primul concurs până la ultimul. Vom vedea, am efectiv de 120 de pui. Sunt foarte mulțumit pentru că sunt foarte sănătoși cu aceste produse. I-am ținut foarte sănătoși și anul trecut au fost, dar sincer, anul ăsta, ca și anul ăsta și cei am concurat și nu știu dacă o să mai concurez pentru că e o mare dificultate aici la noi, nu mai avem centru pe județ, la fond și e nasol să mă duc până în Bistița, că un porumbel îl am care e foarte bun, dar nu știu, poate o să mă duc, nu știu ce să fac, chiar nu știu, sunt indecis, acum vedem, nu știu. Din câte ne-ai zis, anul ăsta o diferență mare a făcut faptul că ai trimis porumbei, exact, excremente la analize. I-am trimis cu excremente și porumbei, din fiecare crescătorie câte 2. Și am fost foarte mulțumit. Am trimis rezultatele lui Andrei, lui Bondar. El mi-a făcut toate, cum trebuie să le toate programul și foarte mulțumit. Au zburat, au făcut, deci sunt, în general, s-au văzut la zbor cum au venit. Spune-ne câteva din rezultatele de anul ăsta exponențiale. Noi am prezentat unul pe Facebook. Am luat locul 1 la 200 de kilometri, asta e viteză, din 670 și nu știu cât de porumbei. Urmând să iau din nou locul 1 și locul 2 din 2000 și nu știu cât de porumbei, tot la viteză, la asta fiind, nu știu, la 200 sau 160 de kilometri și la fond, să nu uităm, am luat locul 3 pe județ la viteză și pe club și pe județ. Și acum la fond am luat locul 3 pe club, etapa trecută la fond și locul 8 pe județ. Acum am luat locul 2 pe județ, tot cu acel porumbel, dar problema e că nu știu dacă să mai pot să zbor la fond. Trebuie să mă duc pe la Bistița, și mi-au venit din 5 doar 2, dar a venit cel care trebuie. Da. Sunt foarte bucuros cu chestia asta, dar asta e. Și mai departe, până la finalul sezonului, care e planul? Planul depinde. Acum, dacă o să duc porumbelul acesta în continuare, o să-l duc. Asta e. Dacă nu, vedem, nu știu, sunt indecis cu porumbelul, în fine. Dar o să continui cu puii. Cu puii o să mă duc mai departe, o să fiu de la A la Z de data asta. Anul trecut nu i-am zburat. Nu că am făcut o greșeală, dar mi-au rămas mulți porumbei, că eu am făcut o statistică, un program. Am zis,
eu nu mai zbor, aici e foarte nasoală zona la noi, nu poți să zbori la fond de un an. E foarte, foarte greu, pentru că s-a văzut și intrau la la Maramureș, la Bistița, intrau rupeau și la noi, drag să ia. Etapa trecută aveam 3 porumbei au intrat pe județ în 2 ore. Deci așa ceva nu se vede. Acum etapa asta la fel, deci foarte greu. E și programul făcut nasol, pentru că zburăm cu Maramureșul, cu Bistrița, cu Clujul, trebuia să zburăm cu Alba, cu cei care sunt lângă noi, înțelegi, care sunt în ruta noastră, dar în fine, nu ne băgăm noi la așa ceva. Da, alte întrebări dacă... Cum arată pentru tine o săptămână înainte de un concurs mai important? Cum îi pregătești ca și mâncare? Ca și mâncare, deci după concurs, cum ar veni după concurs, le dau exact programul de la acest farmă. Ceai de plante, Biotics, Aminoforte în apă. Aminoforte, ce să mai... După a doua zi, nu le dau, nu le dau drumul afară, le pun Sedo Plus, Kefir cu Protein Plus și seara și dimineața. A treia zi la fel, Kefir cu Biotics. A patra zi vine Amino Moractiv Plus, da. Deci asta. Și apoi ultimele 2 zile Impact seara. Deci, toate ingredientele de la voi, toate produsele. Sunt foarte, foarte mulțumit. Deci n-am ce să zic. Da. Foarte, foarte mulțumit. Ne poți arăta? O să vă arăt locul 3 pe județ. Această porumbiță este locul 3 la viteză pe județ și pe club. Este o porumbiță, o femelă din porumbeii lui Burciu, din Messi Junior Olimpicu. E o porumbiță tardivă, după cum se vede, mai are 2 pene de schimbat. Ce să zic, sunt foarte bucuros, nu vine să cred că eu am putut să obțin acest rezultat la categoria care eu, sincer, nu am un coteț de fond, doar 4 perechi am, atât. Și cât de mult concurezi tu un porumbel, practic, până în momentul în care îl muți în crescătoria de matcă? Nu știu acum, deocamdată e doar începutul pentru mine. Pentru mine, cred că femela asta va fi, nu știu ce să zic, dacă o să mă axez să-mi țin și vreo 2-3 perechi de viteză. Va fi poate în matcă, nu știu. Deci e prima care mi-a adus un trofeu, un rezultat foarte, foarte bun, în care eu am rămas surprins. Mi-a făcut, deci a venit locul 1 pe 6.000, aproape 7.000 de porumbei și nu știu, făcea și as pit, dar n-am putut-o introduce că era de AOA, n-am putut să o bag. La primul concurs n-am băgat-o. Am băgat-o că era de AOA și am zis nu risc, aici dacă o bagi de AOA nu mai. Trece aici dealurile, gata, e mâncată. Pentru că nu zboară ca și cum zboară celelalte care nu... Da, sunt foarte, foarte bucuros. Super. Această femelă putea să fie locul 2, dar la ultima etapă n-am avut curent, cum s-a și văzut că se ia și vine. N-am avut curent, am avut generatorul, am avut băgat generatorul aici, cu fir luat, că i-a dat drumul de acolo de acasă, că face un zgomot și s-a speriat și asta e, n-a intrat, a venit 2 femele, ea și cu încă una și a intrat aia prima și mi-a luat 3 puncte, cu 15 secunde înainte pe pui. Și a intrat aia prima și la un punct m-a luat de locul 2. La 3 puncte de primul loc. Asta e, nu e nicio problemă, eu sunt foarte mulțumit de acest rezultat. Trebuie să ai și puțin noroc. Da, dacă n-ai noroc ești mâncat. Și problema e că am mai avut încă 2-3 femele care au foarte mari, foarte mici punctajele și foarte bune, dar tot i-am dus la antrenamente între etape și rămâneam fără ele. Chiar fără alea, pe cuvântul meu, de 3 femele mi-au luat între etape, nu la concurs, între etape. Pentru că la viteză, dacă nu îi duci un pic, ești... Eu zic că ceilalți îi duc și tu nu îi duci,
Ei antrenezi cât îi antrenezi acasă, dar eu zic că trebuie să-și facă ei orientarea un pic. Dar la mine, dacă îi duc încolo, să mâncați. Ei până aici îi aduc la mine, mai un pic ăștia de la Brad, înțelegi? Și au un pic de mers, dar la mine, dacă îi duc încolo, acolo e cuibul lor, acolo e mama lor de șoi. Să ia. Asta e. Da, mai arăți unul da, de vă mai arăt porumbelul care a venit locul 2 ieri, locul 2 pe județ, la fond. Un fond foarte, foarte greu. Și un porumbel foarte, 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 foarte bun. Foarte bun. Eu din porumbei de pe pipa. Acest porumbel este jumătate jele-jelema și jumătate cor de haide. Și asta ai spus că a venit ieri? Da, ieri al doilea pe județ, locul 2 pe județ. Asta e, și data trecută a venit locul 3 pe club și locul 8 pe județ. Are un punctaj foarte, foarte bun, dar la prima etapă are un punctaj foarte mare. De aia zic că nu știu ce să fac. Dar problema e cum nu mai avem nici centru pe județ, e cam riscant. Da. E cam riscant că pe cel mare e al 30-lea, nu știu câtelea, înțelegi? Și ia punctaj mare și tot. Alegeri de astea grele, tot trebuie să faci. Da. E un porumbel foarte, mi-a plăcut. Deci are 8 din 8 clasări. De 8 ori l-am introdus, de 8 ori a clasat. Și are normă la viteză, are normă la fond. Petrișor, ce pot să zic? Mulțumim că ne-ai primit. Mare N-am drag. avut noroc prea mare cu vremea, însă am văzut niște porumbei foarte frumoși. Mulțumesc. Îți urăm succes, îi salutăm Mulțumesc pe toți de și vouă. acasă și stați aproape pentru alte interviuri. Salutare! Salutare.